Hai că parcă s-a mai luminat un pic în cameră, nu mai sunt aici decât un prosop, un laptop care trebuie aruncat. Cu ești tu să nu te joci? Comara ta. Da, din păcate goală. Capital colistă și ai băut tot. Mi-a fi atent tu ce ai făcut cu staniolul ăsta. Tu l-ai în mână. Da, eu l-am luat acum, uite-o. Mama, să știi că nu eu ți-am făcut staniolul halul ăsta. Ba, nu e adevărat. Pe post de... Știi tu despre ce vorbesc. Nu trebuie să spun. Și ce poți să mai ajut să speli vasele? Uite, mami! Uite ce-a făcut proasta asta. Eu tu s-au când ai luat Uite, laptopul în brațe, că nici măcar nu m-a atins de laptop tu. Tu, în loc să le arunci la coșul de gunoi, le arunci prin cameră pe unde a pus, după fotoliu, după tot. Nici măcar nu ai să la coșul de gunoi. Hai tu, pa. Ei, tu unde mai crede la el? Închide. Mă perturb acum, dar stai că-ți mai arăt după